Muzica te nobilează. Asta e cel mai important lucru. Poate îți mai curăță intelectul de toate gândurile rele și de răutăți și de invidii și de asta. Te face să uiți. Să-ți mai uiți, în cazul de să-ți mai uiți. Parcă mi-am spălat conștiință și inimă și tot. Parcă sunt alta după aceea. Eu n-am vrut să devin solistă de operă. Eu am vrut să fac o practică ca să știu ce trebuie să învăț pe studenții mei. Pentru că pe mine învățământul m-a pasionat. Un profesor de canto care trebuie să îndrume niște studenți, trebuie să aibă el experiența în domeniul ăsta. Trebuie să calce el pe scenă acolo, să vadă ce senzații are, ce sentimente îl duc acolo, ce se petrece în timpul ăla. Este foarte important, ca să știi ce să le ceri și studenților. Mi-a folosit foarte mult. Ca să convingi publicul de trăirile personajului respectiv, trebuie să te detașezi complet de persoana ta. E foarte interesant să intri în pielea altuia și să-i duci viața respective pe cele 2-3 ore câte sunt pentru un rol. Pentru că un rol se poate aborda în diferite feluri. Un interpret îl face într-un fel, alt interpret îl realizează altfel. O viață interesantă. În primul rând au fost 2 vieți, chiar 3 vieți. A fost viața mea personală, a fost viața rolurilor și a fost viața din învățământ când a trebuit să transmit studenților mei tot ce am trăit și tot ce am experimentat. Nu ușor. Absolut deloc nu ușor. Camera aceasta care este așa de mic, era dormitorul cel mare și celelalte 2 laterale erau dormitoarele mici. Eu dormeam în ăsta mare, am să țară și nu aveați voi pe balcon? În colțul cealaltă. Da, au schimbat mult. Au schimbat mult, dar foarte frumos au făcut. În timpul războiului mondial a fost Palatul Regal. Aici au stat refugiat familia regală. Regina Maria. Sigur, Regina Maria cu Ferdinand. Și acolo văd că locuința directoarea a dărâmat-o. Aici era o sală, l-am văzut că e închisă. Aici o sală unde aveam un pian într-un studiu. Dacă ar mai fi și acum pentru un institut de stat al
Pentru că contează foarte mult educația care o dai copilului. Și într-un institut din ăsta se poate face ușor o educație. Adică să creezi mediul familial și posibilitatea de a da un surplus copilului ca să se dezvolte. La Oltea se făcea școala și aici se făcea educația și surplusul de cultură, limbi străine. Ne-a instruit și doamna actrița Gina Sandri, care a făcut la un moment dat stagiune la Paris, a jucat o serie de piese acolo, în limba franceză, bineînțeles, foarte apreciată, a venit cu niște elogii de acolo deosebite și a fost actriță aici la Teatrul Național. Doamna directoare, fiind cunoștință cu ea, ne-a adus-o să ne instruiască pe noi și am făcut piesa aceasta care ai văzut-o, fotografia japoneză, în limba franceză. Am mai făcut niște piese românești, nu mai țin minte cum se numeau. Ea aducea costume de la teatru și pe nouă ne încânta și treaba asta și era frumos. Da, făceam pe artistele. Sunt recunoscătoare părinților mei, în primul rând, că s-au gândit la această formă de educație și directoarea care a fost nemaipomenită și întregul colectiv care ne-a ajutat aici. Doamna directoare era o persoană extraordinar de instruită. Ea a făcut o școală specială la Londra, o școală specială de condus asemenea institute. A fost un institut extraordinar. Dacă la vremea asta s-ar găsi așa un institut, cred că tineretul a câștigat enorm. Domnișoara Nădejde. Da. Casa Lucia Mantu era domnișoara Nădejde. Scriitoare. Diriginta dumneavoastră. Da. Elena Botez. Era profesoara de muzică. Da. Și aveți mențiune pentru muzică. Da. Gimnastică. Da. Uite cum se făceau, cum stimula copiii. Sigur că da. Și ce mare lucru. Mențiune onorabilă pentru muncă onestă și statornică. Mă mir că nu le-am pierdut. Da. Da. Au și lucrurile, soarta lor. Da. Eu m-am născut în Basarabia, dar iubesc Iași. Când am împlinit 2 ani, tata s-a fost mutat în Iași. Am cu Basarabia legătură, am pentru cu bunicii. An de an, de 2 ori pe an, noi eram acolo. La Costulenii, care erau medelenii mei. Iar la Costulenii s-a ajuns cu bunicul meu era preot. Un preot, aș putea să-i spun, intelectual, cu toate că era preot la țară. El făcuse facultatea la Leningrad, unde era seminarul acesta teologic, avea o dicție frumoasă, vorbea tot atât de frumos românește ca și rusește, pentru că el se școlise la Petersburg, se chema pe atunci. Era un om energic, era foarte gospodar și a făcut din satul lui un sat model. Făcea, mi-aduc aminte, lecții de, ca să zic eu așa, între ghilimele, de dirigenție cu țăranii. Îi chema la biserică și îi învăța ce trebuie să facă. Îi întreba ce supărări au, ce nemulțumire au. Iar biserica din sat a făcut-o bunicul împreună cu oamenii din sat. Noi îl iubeam tare mult pentru că el nu ne spunea nouă povești ca toți bunicii. El ne povestea nouă de ce este bine ca omul să fie harnic, de ce este bine să învețe carte, să citească. Bunica, în schimb, ne spunea că ea era dintr-o familie oarecum nobilă.
Tatăl ei avea un grad de noblețe, nu știu cum se chema. Ea vorbea o rusească extraordinar de frumoasă, românește vorbea puțin cam șchiopătat așa, dar îi plăcea foarte mult și când ne duceam noi în vacanță acolo, se străduia să vorbească numai românește cu noi. Dimineața venea bunicul și spunea, era în sufragerie cu ceaiul, cu nu știu ce, și venea și bunicul din dormitor, spunea să rămână, săruta, și să la masă, spunea o rugăciune și mâncam, luam ceaiul. Și seara când se duceau la culcare iarăși, și dacă îmi pare rău de ceva, regret momentele astea așa, de tandrețe și de bună înțelegere. Nu i-am auzit niciodată certându-se, dar niciodată, Domnule. Nu știu cum se înțelegeau din ochi. Pe el îl chemam Vicentie sau pe românește Victor. Și mama era Eugenia. Știi cum se spunea la ruși cu numele tatălui? Evgenia pe rusește, Evgenia Andreevna. Adică ea era fata lui Andrei. Tatăl ei se numea Andrei și îi spunea Evgenia Andreevna. Și în societate, când te duceai și o recomandai, așa îi spuneai, Evgenia Andreevna. Ați mai fost acolo? Am fost când am făcut turneu cu opera în 57. În 57, vă seama, de mult. Am făcut un turneu, am cântat Traviata acolo și am avut norocul că a venit ministrul culturii la spectacolul de Traviata și i-a plăcut foarte mult. Și m-a întrebat, pe rusește, eu știam, pe vremea aceea puteam vorbi și rusește, dar am uitat-o. Și m-a întrebat cum ar putea să se revanșeze pentru regalul în seara aceasta. Și mie mi-a venit așa deodată, vreau să o văd pe bunica. Ea trăia acolo? Da. Dar unde e bunica? Zic, pe malul Plutonului, în satul Coscolei. A doua zi am avut mașina la scară. Nu pot să-ți spun că plângea, dar ce ieșea din gura ei? Voi sunteți fericirea și bucuria mea și minunile mele și uite, ne-a despărțit nebune și de ruși, ne-au despărțit și ne-au dus săraca și vorbea așa printre dinți, că era și frică și ce spun, vai, zice, ce să-ți dau, ce să-ți dau acum? Și zice, ce-ți închipui că mi-a dat un pachet de unt făcut de ea? Că n-am altceva în casă, îți dau un pachet de unt, ce-ți fac eu cu untul ăla, mă duceam până acolo să topea tot. Dar l-am luat, bineînțeles, era bun. Noi aveam pian acasă, sora mea cânta mai puțin, eu cântam mai mult pentru că eu am început chiar de la 7 ani, de la Notre Dame, să mă instruiesc la pian și am avut și, probabil că și o abilitate și o ușurință în a deprinde. La un moment dat veneau și profesorii mei. Mi-aduc aminte că într-o primăvară a venit profesorul Ciolan, care era profesor la conservator. A venit profesor Ciolan, au venit Rabeca și cu maghiarii care erau la canto, așa, și am cântat împreună. Deci Ciolan ne acompania la pian și noi cântam, de exemplu, quartetul din Rigoletto. Era o colegă de-a mea, foarte drăguță, care venea și ea de foarte multe ori la mine și când făceam muzică împreună. Radu Constantinescu a fost la mine de foarte multe ori, îi plăcea acolo la Copoi, era aer curat. În spatele nostru era via unuia de Sturzești. Era foarte tipicar, colonelul Sturza. Pe urmă am fost colegă cu Remus Țincoca. Remus Țincoca a fost dirijor. Tatălui, preotul Țincoca,
era parohul bisericii de aici, de lângă mine, Talpalaru. Când am intrat în conservator, era deci anul întâi și Țincoc a terminat în anul ăla. Și după aceea, când am terminat eu conservatorul și am făcut traviata la absolvire, Țincoca a pregătit corul. Profesorul Buțureanu, de exemplu, chirurgul, mare de chirurg al Iașului și al Moldovei. Profesorul Buțureanu a făcut conservatorul, secția vioară și cânta în quartet cu profesorii de la Filarmonică. Profesorul Buțureanu n-a lipsit la nicio premieră de opere. Am avut eu grijă de treaba asta, dar pentru că el mă ruga să meargă, știi? Avea pasiunea asta, da? Profesorul Țupa cânta la vioară, profesorul Cișma, cu care am cântat, profesor la fizică era. Și m-a acompaniat într-un recital la Luteția, înainte centrul francez se numea Luteția. Și era pe strada Carol, care a fost dărâmată pentru că era prea ieșită pe trotuar și deranja strada. Atunci trebuiau să lăgească strada ca să meargă tramvaiele pe două linii, mă rog, era planul lor. Am cântat acolo un concert cu Cișma extraordinar de frumos. A rămas el și a cântat solo niște sonatine, dar așa de frumos, cu atâta finețe și atâta eleganță și foarte talentat. Profesorul Botezatu a făcut violoncel de la psihologie. Dar uite, oameni pasionați, domnule. Profesorul Buțureanu semăna puțin cu Maurice Chevalier. Și când s-au dus la Paris, aflați că l-au confundat cu Maurice Chevalier. Și au venit la masa lui parizieni să vorbindu-i ca și că, Doamne, dar nu sunt eu. Nu sunt eu Maurice Chevalier, eu sunt cu tare. Da. Erau altfel oameni înainte. Unul din frații soțului meu cânta foarte bine la pian. Și la nunta mea, care a avut loc în 1941, la Vatra Dornei, pentru că era deja război. Socrul meu, care era medic, era șeful spitalului militar din Vatra Dornei. Și pentru asta, noi ne-am gândit să facem nunta la Vatra Dornei, ca să fie și ei. El altfel nu putea să vină. Cumnatul acesta al meu cânta foarte bine la pian, m-a acompaniat și am făcut un mic recital pentru bolnavii din spital care avea loc în cazinoul din Vatra Dornei. Oficierea religioasă a fost în biserica de lemn de la marginea Vetrii Dornei. Imediat soțul meu a fost trimis la Sinaia, la spital de zonă interioară, unde trebuia să fie el medic, da? Și am făcut luna de miere la Sinaia. Am stat 3 luni. Și la Sinaia cântam, să știi. Erau foarte multe doamne de la Crucea Roșie, care au venit acolo și făceau serviciu la spitalul ăsta. Foarte drăguți persoane. M-am împrietenit cu ele. Cum era acolo un pian rătăcit, mi-am găsit și un pianist imediat, nu știu cum s-a întâmplat, tot pentru ofițeri era un pianist. Mi-aduc aminte că erau frații Capșa, care țineau palasul ăsta, aveau la subsol un depozit, ce băuturi, ce vinuri, ce extraordinare era. Și ăștia doi foarte subțirei Capșa ăștia. Așa, franțuziți, umblați prin străinătăți, cu amintiri extraordinare, cu relații, nu știu cum. Foarte simpatici erau. A fost frumos, viață tulburată, dar foarte greu am putut să plec la Sinaia. Eu făcusem școala de surori de ocrotire de astea și făceam practic aici la Spitalul Militar. Noroc de legitimația asta. Odată mi-aduc aminte că regina Elena, mama lui Mihai, a venit să viziteze spitalul de la... Și era împreună cu soțul meu, de-aia am văzut-o și eu frumos, așa. Mama mea, Vera Guma se numea,
o femeie frumoasă, sociabilă, o mamă extraordinară, avea o grijă de noi, orice o interesa ce facem, cum suntem îmbrăcate. Era puțin obsedată de treaba asta, să arătăm bine, ca ea. Era foarte frumoasă, foarte drăguță, foarte bună. Ei împreună se înțelegeau foarte bine și tot timpul discutau despre viitorul nostru. Îi preocupa permanent să ne îndrume cum trebuie, să ne ducă la cele mai bune școli ale Iașului. Urmăreau ce pasiune avem, ce ne place, ce vrem să facem. Părinți responsabili. Ea a fost casnică, s-a ocupat bineînțeles, de întreaga familie. Îi plăcea să gătească și făcea lucruri extraordinar de bune. Îi plăceau prieteniile, îi plăceau musafirii. Era un om de viață și foarte plăcută. Era foarte iubită. S-a înființat Filarmonica în 42. Am început să am și concerte cu Filarmonica. Am făcut și turnee cu Filarmonica în toată Moldova, în Bucovina, la Cluj, la Sibiu, la Ploiești, și tot la Focșani, tot timpul cu gândul de a înființa o operă la Iași. Când în 42, când eram studentă încă în conservator, am făcut figurație în opera Boema, când Radu Constantinescu și Gata au încercat să înființeze o operă. S-a cântat Boema, eu încă nu eram de solistă, eram încă studentă și am făcut figurație, actul 2 la Boema, unde trebuie să fie multă lume pe scenă, am intrat și eu acolo. În 44, înainte de plecare în refugiu, am cântat Traviata. Tot așa cu gândul, a doua încercare de operă la Iași. Am plecat de refugiu, a căzut ideea. După aceea, când ne-am întors, în 48, am cântat la Hmeu. Tot așa, cu ideea că se va înființa opera la Iași. Deci în 48. Abia în 56 a venit opera la Iași. Dar a meritat să aștept, că 13 ani vorba ce. A meritat. Tot publicul ăsta al Iașului era fericit, înnebunit mai înainte de premieră. Mereu lumea ne întreba, când se dă spectacol? Cum merge spectacolul? Interpreții erau entuziasmați, că lumea aplauda furtunos și toată lumea era fericită, era nebunită, că este opera la Iași. A fost un delir. Păi am cântat cu Ohanezian, în Traviata, el a fost tatăl. Am cântat cu Teodorian, am cântat cu Daciană, lăsați-mă să cânt. Am cântat cu Arta Florescu în Boema. Zeane, m-am prietenit foarte mult cu Zeane, că a venit de vreo 2 ori și a cântat aici și ea, și el a cântat Boris, ea a cântat Traviata și au fost admirați și iubiți. Este foarte important când vin din afară invitații ăștia, care te stimulează, te valorifică într-un fel, adică îți dai seama unde te afli, știi? Pentru instituții de asta e foarte important. Tatăl meu, Petru Manole, născut în anul 1886 în Săcele, Brașov, Austro-Ungaria, este rănit în retragerea forțată din 1916, când își pierde mâna stângă. Ia parte la luptele de la Mărășești și Oituz
și este decorat cu steaua României cu spade în grad de cavaler, cu panglica de virtute militară. În 4 noiembrie 1919. Am fost unul din inimoșii care a stăruit și a muncit mult pentru realizarea mauzoleului eroilor de la Mărășești. Era un om extrem de blând, extrem de manierat, extrem de binevoitor și extrem de înțelegător. Nu l-am auzit pe tatăl meu niciodată bârfind pe cineva. Era foarte adevărat, trecuse pentru un război, era curajos, avea inițiativă. Nu era un om moale și indiferent, dar nu era absurd și nu vrea să depășească o limită care să dezavantajeze așa pe altul. Era foarte omenos. Prin faptul că trecuse și pentru o școală militară, era educat în anumit fel, era stilat în anumit fel. Pe lângă că avea gena aia ardeleană de om integru și puternic. A fost un om deosebit și mă bucură tare mult atunci când aud vorbe bune la adresa lui. Pe vremea aceea, viața militarilor era foarte bine organizată, adică intra în obiceiurile lor de a duce o viață în societate la un nivel mai ridicat, cu baluri, cu serate, cu spectacole, nu știu cum. Militarii erau pe o poziție foarte avantajată. Le se acorda cinstea și onoarea de a fi o elită a societății. O viață patriarhală, cu un parfum așa de gomă, știi? Uneori mi se păreau unele lucruri puțin depășite, puțin exagerate, dar cădea bine, era frumos. Ofițerii aveau un anumit protocol în ceea ce privește vizitele. De exemplu, dacă te duceai duminica asta și făceai o vizită generalului, care era superior ție, așa? Duminica viitoare trebuiai să-i faci încă o vizită scurtă, de un sfert de oră, de mulțumire pentru faptul că ai fost invitat duminica la ei. Era un fel de fleac, de mica toată, dar erai obligat să o faci. Aveam mulți prieteni care veneau în vizită și ne făcea mare plăcere. Cumnata mea, Cornelia Dimitriu, era profesoară la facultatea de psihologie, la profesor Pavel. Și aveam prieteni și din societatea ei și ai mei de la conservator. În momentul când nu aveam tot ce ne trebuia ca să-i putem servi cum trebuie, apelam la vecinul nostru. Vecinul nostru era o bodegă, o cârciumioară de cartier. La viață lungă se chema. Interesant nume. Ei erau în gard cu noi. Și în momentul când aveam nevoie de ceva, se ducea tata sau trimiteam pe cineva, făcea comanda acolo aici. Veneau cu taua, cu mititei, cu friptură la grătar, sau altă formulă, iarăși foarte interesantă. Dădeam un telefon în centru la Măgărdicean și ne trimitea cu vatmanul tramvaiului, ne trimitea pachetul cu ce comandam. Dar unde era magazinul? În Piața Unirii, colțul Piața Unirii, unde era cofetăria Mandina, unde acum e bancă, nu știu ce este. Da, acolo era. Veneau profesorul Pavel cu profesorul Bagdazar, profesorul Botezatu, profesorul Stere, foarte simpatici. Venea profesorul Buțureanu mai târziu, venea Muzache, venea profesorul Chipail, venea profesorul Dobrovici, toți ăștia cu care aveam relații așa zilnice. Și cu aceste ocazii, uite așa, chiar la mine acasă sau unde mă duceam,
eram invitată să cânt. Pentru că eu deja, după ce am terminat chiar și pe băncile conservatorului am avut câteva recitaluri pe care le-am dat în public și lumea deja mă cunoștea din aceste spectacole. Și când eram într-o familie undeva, hai să cânt. Și atunci mi-am făcut și eu un repertoriu special pentru aceste ocazii, că nu puteam să cânt orice, așa, fără acompaniament și fără... Da. Și cântam Crizantemele, cântam Plezir d'amur, alte romanțe românești foarte frumoase. Lumea era foarte încântată. Mintea mea nu e aci, l'orientoro i-a zburat, dar l'orientoro al me va fi. Voi împinge că am jurat, dar l'orientoro al me va fi. Voi împinge că am jurat. E fi proprio lo saprà, mintea nu voi ascuți, și apoi o să se predă, fericită ei voi fi. Dar Leontina Văduva, poftim, cu toate că a fost numai jumătate de eleva mea. Mariana Cioromila, care a fost angajată a operei din Iași, a fost angajată a operei din București, a fost întâi la Berna și pe urmă la Berlin. Mihaela Agachi, tot așa. A fost întâi aici angajată a Iașului, pe urmă angajată a Bucureștiului, s-a căsătorit cu muzician Voiculescu la București și a murit săracă, a făcut un cancer. Viorica Popa a fost solistă la opera din Iași, o voce superbă, foarte frumoasă. A făcea un ciociosan extraordinar de frumos. Andreea Lori a fost solistă la Iași și acum este solistă la Budapesta. Anga Parghel a venit la mine și înainte de a intra în muzica asta a ei extraordinar, bună fată, bună. Adriana Severin mi-a fost student, am întors. Și a fost solistă la Iași. Dar când ascultați o operă pe care ați cântat-o? Cânt cu ea. Când, de exemplu, îmi pregăteam o studentă pentru un spectacol. Și la acel spectacol eu cântam cu ea tot timpul, absolut tot timpul. Cântam ce spunea ea, eu știam absolut tot și cântam. Dar mă obosea extraordinar de mult treaba asta. Am ajuns în 82, am dat examen bun. Deja dinainte am încercat 2 ori la București, n-am reușit și cineva m-a sfătuit de ce nu mergi la Iași. Și atunci am venit la Iași, am dat examen, am reușit și am fost repartizată la clasa doamnei la urmă. Iar primii 3 ani de conservator i-am făcut în conservatorul Ieșean. Cu doamna la urmă, ce să spun, deja este o personalitate a cântului românesc
și este un pedagog foarte bun și am și acum un volum de piese pentru studenți, de care de altfel mă și servesc, pentru că și eu la rândul meu am început deja să predau și mi-amintesc cu drag de orele noastre, de răbdarea pe care o avea doamna cu noi și grija cu care conducea fiecare student de așa manieră ca el să poată reda cu acuitate și să pregătească vocea încetul cu încetul, fără să forțeze. Asta a fost una dintre marile calități ale doamnei, că a putut să sugereze repertoriul tinerilor și să respecte timbrul fiecăruia și natura lui. În decursul anilor eu am avut mai mulți mentori, că așa se și formează un artist. Ne inspirăm din sfaturile multora. După ce am fost la București, am fost la clasa doamnei Arte Florescu. De altfel, pot să spun că era în aer așa un pic de electricitate, că între doamna Ela Urmă și doamna Arta Florescu erau numele pedagogiei cântului românesc, foarte pregnante. Prezența dânsei la concertul de la Cluj, la concertul meu de la Cluj, a fost o surpriză extraordinară pentru mine. La miile de voci care i-au trecut prin mână, nu m-a uitat și a venit la spectacol. Deci am fost plăcut impresionată și m-am bucurat din suflet să o găsesc în formă și totdeauna cu surâsul ei șarmant. Profesorul Ciolan era nemaipomenit, extraordinar, avea o vivacitate și o neastâmpăr, așa, plăcut, știi, simpatic, el tot timpul avea ceva de spus, tot timpul știa să se ne îndrume, să ne spună câte ceva. Iubea muzica nemaipomenită, el a studiat în Germania și a învățat o precizie și o ritmică perfectă, foarte bun profesor. A fost Rabega, care era profesor de canto, nu profesorul meu, eu am avut o profesoară pe doamna Masi Barberis, foarte bună profesoară. Era violonistă, era compozitoare, era un om și profesor de canto. Muzica era în ea din belșug, ca să spun așa. Și ea s-a specializat la Viena, s-a specializat la Berlin, s-a specializat în Franța. De origine era italiancă, părinții erau italieni. Profesorul Georgescu, care l-aveam la armonie și la istoria muzicii, un erudit, un om pregătit extraordinar, făcuse școala Cantorum la Paris, dar era puțin haotic în expunere. Adică el știa așa multe și vrea să le spună toate odată. Și știi, nu mai avea o succesiune normală, așa. Erai puțin derutat, dar mă rog, te ajutai de manuale, dar era un om simpatic și foarte deștept, foarte deștept. Sora mea Marcela s-a născut în anul 1923 la Iași. Am urmat amândouă aceleași școli. Cursul primar la Notre-Dame, iar liceul Oltea Doamna, cel mai prestigios liceu din Moldova. Sora mea a urmat facultatea de filologie, specialitate franceză-italiană, și și-a încheiat studiile magna cum laude la profesorul universitar Nicolae Popa. Am fost întotdeauna foarte legate, sentimental și familial, cu toate că eu m-am stabilit în Iași, iar dânsa la București, unde a căpătat și slujbă la revista Muzica. Ea s-a căsătorit cu inginerul Oprișan Ionescu, eu cu doctorul Ioan Urmă, dar eram tot timpul în relații de dragoste, de înțelegere, de ajutor. La ora actuală, viața ne-a cam despărțit, având în vedere că
și una și alta avem suferințele noastre care nu ne dau posibilitatea să putem circula cu ușurință ca să ne putem vedea, iar norocul sunt telefoane. În 1947 s-a născut fiica mea, Irina, un copil pe care noi l-am dorit foarte mult. Am iubit-o cu toată puterea noastră, atât eu cât și soțul meu, și parcă uneori mi se părea că el o iubește mai mult. A fost un copil foarte studios, citea foarte mult și avea rezultate întotdeauna foarte frumoase, atât în liceu cât și în facultate. După ce a terminat studiile la facultate, a fost încadrată în Universitatea Alexandru Ioan Cuza, la catedra de engleză. În 92 a plecat în Germania și acolo predă literatura americană la seminarul de americanism de la facultatea din Freiburg. Soțul meu ieșise de la slujbă. Era pe la prânz. De la spital, nu? De la spital. Așa, și venea acasă și s-a întâlnit cu un coleg meu, Costel Simionescu, și ăla zice, hai să-ți fac o poză. Era ziua lui, 3 mai. El venea acasă, bine, eu l-așteptam, eu la 3 aveam spectacol de paiațe, la care n-am mai ajuns, bineînțeles, și el a venit acasă. A mâncat foarte puțin și s-a culcat. Și la ora 3 a murit. În timpul ăsta a venit să mă ia dirijoarea să merg la operă, înțeles că nu m-am mai dus, am rămas acasă și am murit de ziua lui. A fost un moment de cumpănă grea. Era mult prea tânăr ca să-și încheie viața în felul acesta. Era în ziua când am împlinit 57 de ani. Pentru noi a fost o durere atât de mare și ne-a venit atât de greu să ne acomodăm cu această situație grea, încât ne-a trebuit o perioadă de timp destul de lungă ca să ne putem echilibra și să putem să intrăm într-o oarecare normalitate. Conservatorul ăsta trebuie neapărat arătat, pentru că aici am fost studentă. Și nu numai eu. Aici am învățat eu. Nu în celelalte localuri. Aici, pe strada Banu. 4 ani de conservator. Aici ați avut profesori pe Mase Barberis? Mase Barberis, pe Rodica Nestorescu, pe Ciolan, pe Radu Constantinescu, pe toți. Aici a venit Enescu și a cântat. Aici a predat Caudela înaintea noastră. Caudela și Mezeti și toți ceilalți. De asta țin eu la localul ăsta. N-am cum să fac să-l recăpătăm. S-ar putea face ceva acolo, un muzeu al operei, al teatrului, al conservatorului, un istoric al tuturor instituțiilor astea de artă. În 1970 s-a născut Ionuț, nepotul meu drag. El este sprijinul meu la bătrânețe. Mai ales că mariajul lui cu Cristina a fost o binefacere, atât pentru el, cât mai ales pentru mine. Îi iubesc foarte mult și cred că și aici Dumnezeu m-a ajutat să-mi închei viața așa cum am dorit, într-o liniște și o siguranță pentru care îi mulțumesc lui Dumnezeu.